Salutare lume și bine v-am regăsit la primul episod din Ice. Dacă am scris atunci când o să fac episodul cu Ice, păi iată, am exersat și am câștigat deodată pe Causland. Și stați să vă arăt. Deci, ce să spun... Sper să vă placă seria. Suntem pe Causland. Și dacă câștigăm dificultatea, următorul episod o să fie pe normal. Acum, haideți să... trecem la fază. Am văzut pe YouTube pe cineva că dacă nu e nimica, absolut nimica, nici măcar un ochi, fantoma, adică n-ai treabă, nu vine după tine, nu-ți face nimica. Bine, cel puțin așa mi-a zis el. Adică așa au zis ăla. Da, pe nu o găsesc. Stai să vedem. Da, e la subsol. Hai să murim acum. Vedeți, am luat un ochi și a început să vină, dar atunci nu a venit. Hai acum să murim. Hai, fantom de aici. Hai, de acum nu mă pot găsi. Deci, uite, când am nevoie de ea nu vine, dar când îi să câștig, fain frumos vine. Hai, unde ești? Mi-e frică să merg. Deci ceva, apăs direct pe meniu și gata. Haideți să începem acum. Da, și să începem. Ai, sper să nu fie frică. Și sper să câștig, așa dorește toată lumea, cred, nu? Hai că avem slab bani. Aici nimic. Era ok. Am luat ok. Ei, ok. Așa. Niciunul. Mereu aici era un ochi, dar cred că de-aia că era un ochi acolo și nu mai. Hei! Uite, unul. Aici mereu găsiți ceva mai mult. Da. De pe altă parte îi place să vină aici, fantome. Mai mult. Hai să vedem unde este. Spuneți-mi că nu coboară scările. Ba, coboară. Hai, mă, pe bune. Vai de capul meu. Am auzit că se mișca ceva și... Unde este?
puțin cum... Fantoniță idiotă! Ai de capul meu. Antoniță idiotă, ce ești? Ai de urăsc fantoma asta. Avem 8 9. Uite, mă. Să fie de frumos. Oh, gata. 13. Upsi. E fix aici. Fix la subsol. Deci așa era. Așa era și data trecută. Vă spun, că ne-am câștigat, așa era și atunci. Deci am mai avut un ochi, l-am folosit să văd dacă le aveam toate 14, de fapt 13, da. Că și acum am venit aici să le iau, apoi nu. Am văzut un ochi, am folosit ochiul și era acolo unde trebuie să ajung eu. Titu, știți voi, să apăs pe ușă. Acolo era. Nu. Apoi am stat aici câteva vreme, apoi am auzit că se mișca lucrul. Am stat atâta ori, tot am stat aici. Și apoi am văzut că nu se mai mișcă, nu, mi-au zis, hai că-mi fac curaj și am mers și am câștigat. Am stat o oră. Mă, fantomiță, mă lași tu în pace să câștig odată. Îmi arată și unde să merg. Doamne! Sau eu sunt acolo? Acum fantomiță e plecat. Eu mă duc. Nu mai au nici un sac. Că mi-e frică. Vai, deci mie îmi tremură inima. Ce tot aici, mă? Tot acolo am ajuns, hai, mă. Unde să o iau? A, da, pe aici. Oi, nu. Am câștigat. Yes, și o tremur aici. Deci ați văzut fix atunci vinea. Vă știți ce tremur e aici? Vai de capul meu. Hai de capul meu. Vai de capul meu. Vai. Na. Sper că va fi dificultatea pe normal de data asta. Dacă vă întrebați de ce vorbesc așa, nu plâng, doar tremur. Pentru că am văzut-o fix atunci când am vrut să fac cu ușa aia. No. O să fac și serii din aici de horror game cu trucuri și erori.
pentru că am văzut. Da, acum eu tremur și mulțumesc. Nu uitați de un like, subscribe. Eu am fost Alexi Minecraft. Alexi Minecraft.